Salutare și bine vă aici la un nou episod. Ei bine, în acest episod, după câte puteți vedea, ne jucăm Murder Mystery 2. Și da, dar nu uitați, distrugeți butonul de like, de share și de subscribe, să apăsați pe clopoțel să primeți toate notificările când facem live și când postăm. Da, pisca 956 și aici ce scrie? Tot pisca 975. What? Ok. Vreau să strângem la acest episod 5 like-uri. Dacă nu se strâng 5 like-uri la acest episod, mă voi supăra pe voi. Adică nu puteți să dați click pe butonașul de like. Atât de greu este să apăsați butonul de like. Și faza tare e că nici măcar nu costă. Adică poți să apeși pe like și pe subscribe foarte easy, adică doar apeși și nu te costă absolut nimic. Bun, sperăm să ne dea Murderul. Dacă nu ne va da Murder, ei bine, nu știu ce titlu o să pun la acest episod. Inocent. Ok, nu-i rău, dar stai să dau volumul mai încet pentru că mi se pare prea tare, adică na. Să mă aud eu mai tare. Dacă nu mă aud eu, nu se aude nimic pe videoclip. Holy shit, ăla e Murderul. Fugi. Fugi. Că n-ai șanse de scăpare. Vorbesc serios cu mine. Ok, primul meci pierdut. Prima dată am citit Pisica. Pisica 700. Nu știu ce scufetele astea de-au skin-ul ăsta. Fata asta are skin asta, căciula asta, cu părul ăsta, cu hainele astea. Fata asta, Pisca, la fel. Și, na, ciudat. Hai să dăm spectate. La spectate pe Murder. Uite asta. Vă întrebați de ce filmez eu pe telefon, pentru că... Și vă întrebați de ce nu filmez eu pe laptop, de ce filmez pe telefon. E bine, pe laptop nu am aplicația care trebuie, adică am aplicație numai că e cam greuț cu ea și mi-e cam greu să folosesc aplicația și nu-mi place aplicația și vreau să-mi instalez o aplicație și pe laptop, dar nu am găsit. Și chestia asta nu-mi place. Bucătărie sau asta? Uite pe asta, ce cuțit fain are. Da, asta stau în bucătărie, asta n-are nicio treabă. Ia uite, ce-a scris? Guys, bla bla bla. S-a dus fata. Se duce și asta și a câștigat Murderul. Sperăm să ne dea și pe noi astăzi odată Murderul. E bine, eu în majoritate mă joc mai mult de pe laptop, mă joc Roblox, Minecraft și asta, pentru că și pe laptop. Dar problema este că trebuie să-mi instalez o aplicație. Și am văzut într-un videoclip din comentarii că a scris cineva o aplicație care să filmez de pe laptop și asta și da, o să o încerc să văd cum este. Și mulțumesc celui care a scris în comentarii și a primit și o inimioară de la mine.
inocent. Din nou. Nu știm când o să ne dea Mardă, nu știm când o să ne dea șerif, nu știm absolut nimic din toate astea. De ce nu vreau să vină nimeni pe mine? Ok? O să fie liniște. Se poate? Se poate. Pe cameră. Sper să se poată. Vreau să stau pe lustrele astea. Pot? Sper. Nu pot. N-am apăsat space. Eu încercam să mă pun pe luminile alea și a venit Marlu și m-a omorât direct, adică sper să m-au auzit bine pentru că nu o să țin telefonul foarte aproape, deci da. Ok. Vreau să strângă 5 like-uri. Ce? Și dacă vă întrebați când o să fac live-uri, ei bine, nu știu când o să fac live-uri, nu știu pe ce aplicație pot să fac live-uri. Adică sunt foarte multe aplicații, numai că trebuie să pun aplicații de să fac live pe YouTube și toate chestiile astea și nu pot știu eu să le folosesc în mare parte. Dar, na. Iar câștigam mare vorbesc serios cu mine. Toți de aici care sunt inocenți și din ăștia șerifi sunt atât de nubi. Adică, na. Atât de nubi poate să fie. Cam ciudat. Mine vă întrebați de ce am skin de băiat. Nu știu de ce am skin de băiat. Trebuie să-mi refac skin-ul și toate astea, dar nu știu când o să fac chestia asta. Vă dați seama dacă eu aș face videoclipul de pe laptop și de pe asta și de pe astea ar ieși mult mai bine? Da, ar ieși mult mai bine. Tu pe fata asta. Ia, ridică-te. Hai, ridică-te. Nu-ți las eu să te pui jos. Hai, ce sunt? Inocent iar, deci nu vrea să ne pună Marlă sau șerif. Măcar de ne-ar pune șerif. La șerif nu e o anumită șansă, dar la Marlă este, pentru că cel mai fain este să fii Marlă. Este fain să fii și șerif, dar Marlă este mai fain. Activate. Da. Bun, am revenit. Din păcate m-a omorât martelul. Deci, a câștigat șeriful. Bun, bine că ne-am pușcat pe Marder, ce bine. Deci, ca Marder este foarte OP. Bine, nu este chiar foarte OP, pentru că dacă împușcă șeriful pe Marder, s-a zis cu el, bineînțeles. Și bineînțeles că pe acei joculeț pot să-i zic că nu vine cuvântul. Că și cum dacă moare șeriful, îi rămâne pistolul și dacă iei pistolul și îl împuși pe Marder, vei fi erou. Și zice că ești un erou. Chestia asta mi se pare foarte, foarte tare și jocul ăsta de pe Roblox, Murder Mystery 2, cred că e preferatul meu. Cred că e aproape preferatul meu, nu știu. Dar îmi place extrem de mult. Suntem iarăși inocent.
Oare să pun pauză la videoclip și să revin când o să mă dea marderul? Ia uite, ce să aici niște youtuberi? Habar n-am. Da, o să pun pauză la videoclip și revin când suntem marderul. Bun, suntem marderul. Bine, ar trebui să aștept 2 sau 3 meciuri. Pentru că, na, nu m-a dat chiar din prima. Dar e bine. L-am prins pe ăla. Oaleu, cum l-am prins? Ia ce încearcă să mă împuște fata. Hai, fata, împușcă-mă, hai. Hai, fata. Hai, împușcă-mă. Hai. Dacă mă împușcă... Fii atent. Nu știu unde e fata. Pot să arunc? Vreau să arunc. Atenție la ne... Pă, ce m-am pulbei. Atenție la neatenție. Ha, ha, ha. Bă, vreau să arunc. Încercam să arunc. Da, bun, cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați acolo de like și subscribe. Eu am fost Pisica. Nu uitați acolo de like și subscribe. Eu am fost Pisica. V-am lăsat. Pa, pa!